Se pare că au apus vremurile în care, pentru a obține un post potențial, angajații își înfloreau CV-ul. Acum agenții economici apelează la ajutorul poligrafului pentru a-și testa angajații și viitorii angajați. La Sibiu s-a deschis primul cabinet de psihologie care are și detector de minciuni. Psihologul Alin Leș este cel care a înființat primul laborator de testări poligraf din Sibiu. Un astfel de aparat, dar mai puțin modern, mai au doar polițiștii de la investigații criminale. Poligraful psihologului nu este însă folosit pentru răufăcători, ci pentru angajații cu mâna lungă. Până la momentul de față, mai multe firme din Sibiu au apelat la testarea angajaților cu detectorul de minciuni, după ce au primit mai multe reclamații grave pe numele acestora. De ce un cabinet privat axat pe așa ceva? Un cabinet privat axat pe așa ceva, pentru faptul că nevoile angajatorilor, da, de a ține sub supraveghere afacerea lor, a crescut. Și în acest punct de vedere nu poți să ai o afacere bine pusă la punct decât dacă o controlezi. În clipa de față, a controla afacerea înseamnă a controla inclusiv oamenii și activitatea lor. Da. Și atunci, ca să ai o perspectivă asupra ceea ce se întâmplă, angajatorii în ultima perioadă au început să apeleze la testul poligraf nu ca și o formă de coerciție, unde lumea crede greșit, ci ca o formă de prevenție. Da? Eu pot testa omul cu acordul lui doar pentru a fi sigur că în firma mea totul merge bine. Până acum, la psihologul sibian au apelat angajatori din domeniul curieratului, din sistemul bancar sau din cadrul firmelor de transport, persoane și mărfuri. Agenții economici au ales această soluție după ce și-au dat seama că sunt furați de proprii angajați. Ținând cont de faptul că în filmele americane se spune că detectorul de minciuni poate fi mințit, o echipă Eveniment TV a decis să îl testeze. Zis și făcut. Reportera a fost cea care s-a lăsat testată și și-a propus intenționat să își pună tot arsenalul la bătaie pentru a influența rezultatul poligrafului. Rezultatul a fost însă roșu pe alb. Nici o minciună nu îi poate scăpa testului poligraf. Testul este unul cât se poate de simplu. S-au oferit jetoane pe care erau trecute cifre și s-a ales unul dintre ele. Reportera Eveniment TV a încercat să nege că a ales jetonul cu numărul 5. O să vă rog să veniți dumneavoastră aici, da, și să ridicați puțin mâinile, atât ca să pot să pun senzorii. Trebuie avut mare grijă a nu atinge subiectul, în special persoanele de gen feminin. S-au întâmplat și să-mi spuneți dacă vă strânge. Sigur? Deocamdată nu, e ok. E ok? Sigur, sigur? Da. O să punem manșunul de tensiune arterială. Am băut cafea, deci o să fie alterată. O să fie alterată? Da. Aveți numărul, vă uitați la el, îl memorați, îl puneți ori sub palmă, ori sub picior, unde vreți dumneavoastră. Și automat răspunde la toate întrebările cu nu, inclusiv la întrebarea pe care n-aș ales. Da. Da. Ați ales cartonașul cu numărul 3? Nu. În încercarea de a induce în eroare poligraful, reportera a încercat să își modifice de mai multe ori respirația, a făcut toate eforturile posibile pentru a-și păstra calmul și a încercat să evite transpirația palmelor. Fără succes însă, un om poate fi păcălit, dar nu și revoluționarul aparat. În perioada testului se observă clar tentative de eludare, da? Inducere în eroare a specialistului poligraf, da? Pe toate traseele se poate observa de la traseul respirator, da? Putem observa chiar și pe electrodermal, unde domnișoara Denisa a încercat să inducă în eroare. Bineînțeles, la prima întrebare din test întotdeauna vor fi reacții mai puternice pentru că este intrarea în necunoscut, însă în momentul în care s-a pus pentru prima dată întrebarea, ați ales cartonașul cu numărul 5, a fost a treia întrebare. De exemplu, pe traseul electrodermal nu au fost atât de multe efecte, în schimb, pe traseul cardiovascular a început să existe un răspuns de simulare, chiar
chiar și pe respirator, sau mai ales pe respirator, pentru că a existat o tentativă de ținere a respirației și apoi s-a modificat mult. Deci sunt efectiv elemente de modificare ale traseului, de modificare chiar a liniei de bază și așa mai departe, cum spunem noi. Iar ultima oară când s-a pus întrebarea, ai ales cartea noastră cu numărul 5, semnele sunt și mai evidente, dar mai ales pe electrodermal. Electrodermal, de exemplu, aici n-a mai putut fi ținut în frâu și-a luat o razna, pe respirator iară mi-a făcut varză traseul pe românește, iar, uitați, se poate observa. Tehnica testării cu poligraful este o noutate pentru țara noastră, însă în Statele Unite și cele arabe ea este folosită la ordinea zilei. În România, angajatorul are dreptul de a solicita angajatului testarea cu poligraful, însă rezultatul acestuia nu poate fi considerat de sine stătător proba concludentă. Așa că dacă dorește să scape de un angajat care fură, mai are nevoie și de alte dovezi pe lângă detectorul de minciuni. Psihologul spune că dacă acum testul este privit cu puțin scepticism în următorii 20 de ani, este posibil ca testarea cu detectorul să devină una dintre probele eliminatorii la care vor apela recrutorii de resurse umane atunci când își aleg viitorii angajați.